Dacă Zăvăleanu vine pe zero, atunci în secunda 1... Și doresc cei care rămân acolo, eu, noi, CS-ul, ne asociem cu ei. În secunda 1. Și va fi o echipă care, unde Ministerul de Interne va avea un cuvânt de spus. Normal. Păi gândește că au pierdut cel puțin 100 și ceva de copii, care n-au vrut să-mi dea mie anul trecut. S-au dus în alte părți. S-au dus în alte părți, i-au pierdut. Și chiar niște copii foarte buni, care erau luat din am. Povestea asta cum ți se pare? Ți se pare normal PCH-ul să devină acționar cu 99%? Suporterii? Horea, ceea ce au făcut e un lucru extraordinar și un lucru pe care puțină lume cred că ar fi reușit să-l facă. Dar totuși trebuie să înțeleagă că una e să strângi niște bani să dai la o echipă și alta e să conduci o echipă. Da? Trebuie să înțeleagă, trebuie să te și pricepi puțin. Gândește-te că totuși ei n-au pe nimeni din mari fotbaliști care a avut Dinamo, nu i-are pe nimeni alături de ei. De ce? Fiindcă au făcut mai ce au vrut ei. Ei au pus antrenori, ei au adus jucători. Pe undeva, pe lângă lucruri extraordinare și minunat pe care l-au făcut, au făcut și lucruri rele, pe care trebuie să și le asume și ei. Uite, de exemplu, eu nu înțeleg, plătești 20.000 de euro să joci pe Arcul de Triunf, dar tu n-ai bani de salarii. Dar ce explicație? Care? N-au vrut să joace pe Dinamo, s-au jucat la Astra și au plătit de 5, de 7 ori mai mult decât plăteau pe Dinamo. Dar e gazonul prost, Dani, într-adevăr? Într-adevăr, vestiarele... Alea să poți tu grăvi ce n-ai luat cu câțiva extraordinar. Faci, nu? Dar terenul, ce terenul e extraordinar și acum? Păi e asta, motivul principal, spun că starea gazonului... A fost motivul e... că n-au vrut ei să mai joace. Pe bun, și eu vin și te întreb logic. Dacă PCH-ul va avea 99%. PCH-ul care, dacă va avea 99%, din discuțiile pe care le știu eu, au promis că în momentul când vine un investitor cu bani, cedează toate acțiunile. Gratuit? Gratuit. Toate acțiunile, adică 100%? 100%, toate acțiunile pe care o să adică le aibă în momentul ăla. Unde, în discuțiile care le-ați avut? Care le-a făcut și cu domnul Zăvoleanu și care le-au cu toată lumea. Și au promis că? Au promis că în momentul dacă va veni un investitor care... va susține echipa financiar, ei acțiunile vor ceda. 100%. Bun, ți se pare normal ce se întâmplă acum ca donațiile să se transforme în împrumuturi? Oare aici e un subiect pe care mă depășește păi și nu, atâta oamenii, timp... Ascultă-mă. Lumea a donat. Atâta, nu, fie de. Problema nu-i la ei. Na, problema a început de la Negoiță. A acceptat lucrul ăsta? A acceptat. Na. A acceptat după aia și domnul Zăvoleanu că n-aveau de unde să facă rost de bani. Ce trebuia să facă? Adică compromis după compromis. Da. Asta nu mai știu dacă eu donez niște bani lui Robert, nu știu dacă Robert poate să-i dea împrumut lui Gardoș. Păi asta sigur nu. E ilegal asta. Păi totuși nu e ilegal, fiindcă din câte știu au avut controle și au ieșit bine. Cine? Pe CH-ul? Da. Da. Când au fost controlele? Nu știu, și asta vară și... Nu le-a făcut nimeni nimic, a spus că da, da. Cum a venit povestea asta cu transformatul? Nu, e de anul trecut, stai liniștit. Da? Au tot fost controlați de anul trecut? Da. Adică, cum să spun, să zicem așa, organele statului au stat cu ochii pe APCH? Da, au avut controle și ei la APCH. Și din câte știu eu, e și bine. Bun, dar încă o dată, tu poți să preiei o echipă ca Dinamo fără să bagi niciun ban? Că liderii lua APCH... Da, Elias Tararache sau cine mai e, n-au niciun ban, nu? Aici, vezi că acolo, poate n-aveau acolo. Da? Adică? Acolo. Adică au devenit domnul bogați? Domnul Tararache, din câte știu eu, s-a retras. Da. Am arătat domnul Elias. Și Elias e bun? Toate că domnul Elias nu mai e președinte, că e un domn de la Brașov. Nu, domnul Drabașov e președintele programului DDB, sunt două lucruri. Păi dar asta e că nu știu... Nu, programul DDB... Păi Elias are treabă la PCH? Cine? Elias? Păi da, Elias nu era cu PCH-ul. Asociația Peruza Cătălin Hâldan. Nu știu. Mă înțeles. Deci înțeleg că liderii de la PCH sunt milionari acum și au permis să se retragă, au afaceri? Păi n-au 3 milioane. N-au împrumutat clubul de Dinamo cu 3 milioane? Păi ei au împrumutat, i-au dat ei? Păi ei sunt acte, nu ei. Păi nu-s milionari. Facem o societate, tu ești administrator. Păi, n-am dreptate. Și e normal, așa ceva? Păi, asta nu mai știu dacă e normal. Asta nu mă privește pe mine dacă e normal sau nu. Dar omul acum a împrumutat. Omul a împrumutat din banii lui Badea, lui Ionuț Lupescu. N-ai înțeles.
Acolo scrie, nu scrie, scrie PCH, nu scrie Badea, nu scrie Lupescu, nu scrie Lupu, nu scrie Vore. A, adică tu m-ai împrumutat cu bani, eu vin, cumpăr clubul și proprietar, cu bani împrumutați. Da. Dacă... Zi, Florine. Nu înțeleg, de ce au împrumutat clubul? Păi au, nu i-au donat mai departe sau ei nu se putea? Nu, ascultă-mă puțin. A inițiat, ei au donat și acum Zăvăleanu a făcut o manevră, care la limita legii, după părerea mea, ilegal, așa, prin care, ca să-i scoată pe ceilalți acționari, mai înțeles, au transformat donațiile alea de 3 milioane în împrumut. Și atunci, automat, cu acele 3 milioane, da, când, cu nou plan de organizare, PCH-ul, practic, fiind cei care au băgat cei mai mulți bani împrumutați, dar de fapt donați, preiau controlul clubului. Cum faci? Banii se împrumuturile, care de fapt erau donațiile, s-au transformat în împrumut, iar împrumutul se transformă în creanță. Corect. Și cum faci o mărire de capital? Adică e ceva de genul. Vine Dănuț Lupu și îmi zice, Horică, ia 1000 de euro, că am înțeles că n-ai bani, ai probleme cu banii, da? Ok, totul în regulă, da? Și zice Dănuț, zice în felul următor, bă, da, uite, ți-am dat mie asta de euro, dar uite, m-am gândit la altceva. Robert Niță, prietenul tău, m-a auzit că are probleme și mai mari cu banii decât tine. Îți dau ție bani altă dată, dă-i tu mie asta, donează tu că e prietenul tău prin tine, că eu nu-l cunosc pe Robert Niță. Eu iau banii, așa îi dau banii, stai, zic lui Robert Niță, e împrumut, Robertinho. Cum adică? Și el zice, bine, ok, sunt bun și banii, că sunt împrumut. Așa, și după 6 luni îi spun banii pe care Dănuț mi-a dat de prietenie, da? Și spun, bă, da, 1000 de euro. 1000 de euro. Hai să facem un contract, hai la notar. Da, hai să facem... Păi nu, mă, 1000 de euro care mi-a dat... Lasă-mă că mi-a dat-o, știi tu ce, cum mi-a dat-o mie. Bă, ți-am dat 1000 de euro, a? E împrumut. Bine, zice Robert, îți dau banii, Horică, înapoi. Și iată, așa m-ai înțeles, eu m-am făcut cu 1000 de euro, da? Și mai controlez și Dinamo pe banii la alții. A? Florine, te bagi? Nu mă bag. Vezi ce înseamnă să ai bani? Nu să bagă. Nu să bagă. Dar tu te bagi? Adu-mi-a.